Salutare, asta e al doilea meu episod și o să prezentăm mașini. Asta e o mașină Hot Wheels. Asta e o mașină de Formula 2 Hot Wheels vârtej. Astea sunt alte două mașini Hot Wheels. Asta nu e mașină Hot Wheels. Asta e o mașină Hot Wheels faină, care e bună și merge drept. Asta nu e Hot Wheels, numai o mașină care am mai prezentat-o în episodul anterior, știi? Bam, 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 mașină Hot Wheels. Acum, pentru final, vi le prezentez pe toate așa. Sper că s-au văzut. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, pa!